Cu poză, mă. Las că ți-l filmezi eu. Nu știu să filmez cu ăsta, mă. Încercuiți-l, mă. Acum, băie! Ai telefon ca sora mea? Na, bine. Și ca vărul. Țăriți, mă, pe el. Hai, mă, prinde și tu. Și lui copil. Hai, David. Aici, rog! Nu prea. Ia, berea! Berea, berea! Bă, lasă-o! Ia, mă, nu ieșiți-l! Hai, acum! Asta ceva. Nu, săriți pe el, mă! De codă, mă, de codă. Îl prindeți de codă și băgați iași în cur. Lasă-o! Dar lasă să se pișe. Stai să faci neară schema. Hai, Alex, să ne ajutăm. Îi mai dau o dată să prinde? Nu! Hai, DVD! Nu! Hai, Hai, nu! lasă! Ține codă, mă! Bă, nu strânge tare! La manivelă? Dai la manivelă. Eu... Nu să te țină! Și la drăzdă! Ia pula-mea tăiat Adidas, mă, pire! Unde? Unde-i capătul? Ce latră ăsta? Asta caut. Aia așa de la trătare. Nu. Prinde, David! Ia unde-i capătul? Ia mă! Rog, bă, nu-i bă, e gata! Nu gata, relax! Ne jucăm! Lasă, șez, șez! Prinde câinele! Șez! Așteaptă!